Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie, Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje pentru următoarele 24 de ore din momentul în care tu vezi această citire. Hai să vedem așadar. Bun, a început citirea. Din ce am văzut este o arcană majoră, prima carte, iar la bază avem valetul de monede. Valetul de monede și 4 de bâte. O perioadă aici în care văd că ai parte de succes. Fie este un succes care ține de un examen, fie este un succes legat de un proiect foarte drag sufletului tău. De asemenea, putem să discutăm aici despre o perioadă în care lucrurile devin mult mai palpabile, mult mai practice. Dacă așteptați un răspuns referitor la bani, atunci acesta vine și este pozitiv. Dar mai văd aici și faptul că unii dintre voi e posibil să vă gândiți, să studiați piața, să vedeți, să cumpărați un cadou cuiva sau să organizați o petrecere. Poate să fie și o întâlnire simplă între prieteni sau în familie. Dar ce văd aici este clar o perioadă de studiu. Da? În plan personal avem așa lumea, o conexiune aici, uite, cu ideea aceasta de înălțare. Lumea aici, să știi că reprezintă un adevăr. Lumea reprezintă o perioadă în care te simți bine în pielea ta, te simți bine în casa ta, alături de prietenii tăi, dar mai văd aici și un sfârșit karmic. E ca și cum te înalți, e ca și cum treci într-o altă etapă a vieții tale. Unii puteți avea legătură și cu zodii fixe: Taur, Leu, Scorpion, Vărsător. Următorul mesaj, Regina de Spade. Regina asta de spade, uite, poate să vorbească aici și despre o legătură foarte puternică cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, dar văd și o conexiune cu o femeie mai dură, mai rece, mai rațională. Nu este o femeie negativă, dar este vorba despre o persoană care te poate organiza, te poate ajuta. În unele cazuri, dacă tu ești femeie, văd că urmează aici un moment de solitudine, adică simți nevoia să stai singură, simți nevoia să faci lucruri pe cont propriu, simți nevoia să acționezi dintr-un anumit punct de vedere. Și tot regina asta de spade, uite, poate să vorbească și despre o claritate mult mai mare pe care tu o poți avea. Hai să vedem. Sau un sfat valoros pe care îl primești de la o astfel de femeie. Să vedem lumea despre ce vrea să vorbească și avem un cavaler de monede, nebunul și 5-ul de spade. Ce simt aici să-ți transmit e faptul că e un moment în care iei o hotărâre mare, o hotărâre importantă din punct de vedere profesional sau personal, pentru că văd aici cu cavalerul de monede un personaj care este foarte sigur pe el, foarte stăpân, un personaj care știe foarte bine ce își dorește și de asemenea ce mai văd aici o resetare sau un nou început, o persoană care începe să vadă lucrurile diferit. 5-ul de spade, bineînțeles, poate să reprezinte aici și un fel de nedreptate pe care cineva o face sau, în alte cazuri, poate să fie un moment în care tu îți stabilești anumite priorități și îți urmărești propriul tău interes printr-o nouă rutină, printr-un nou mod de a acționa. Da? Asta văd eu foarte clar. Din nou avem regina asta de spade, care poate să fie mai rece, mai rea, mai dură, aparent, așa pare, dar este o femeie foarte rațională aici, o femeie care a suferit mult. Să vedem regina de spade ce spune. Și avem așa. 8-ul de spade, împăratul, o conexiune cu zodia Berbec. Aici poate să fie ca un fel de obsesie, fie într-o relație, fie este vorba despre un bărbat foarte hotărât. Acum, poate să fie un prieten foarte bun, poate să fie cineva din familie sau poate să fie persoana iubită. Ideea este că văd aici o energie foarte masculină, foarte dură, care e foarte, cum să zic eu, e foarte hotărâtă. Și avem așa, 6 de spade și 10 de spade. Este clar aici un sfârșit legat de un drum.
Sau, din punct de vedere personal, poate să fie vorba despre o decizie de a te muta, de a pleca. De asemenea, putem să discutăm și despre o hotărâre importantă privind sfera aceasta personală. Cineva se mută, cineva pleacă, dar ce mai văd eu, uite, și niște bani care îți pot veni de la drum. Următorul mesaj, avem asul de bâte. Poate aici îți găsești o pasiune unde să-ți investești energia, dar mai văd aici și o veste bună, văd aici și foarte multă dorință de lucru. Pentru unii poate să reprezinte și un nou mod de a lucra sau o persoană nouă care apare la locul de muncă. Asul acesta de bâte poate să vină, bineînțeles, și cu dragoste. Da? Poate pentru unii dragostea plutește în aer în sfera profesională. Apoi avem 4 de monede, următorul mesaj, deci 4 ăsta de monede, uite, poate să reprezinte și multă stabilitate. Fie intri în contact cu o persoană sigură pe ea, fie aici, dacă aștepți un răspuns privind banii, acesta vine și este pozitiv. Poate să fie și o putere mai mare, o stabilitate mai mare pe care o ai în zona profesională. E ca și cum deții mult mai mult monopol, nu știu, pe un proiect, la locul de muncă, dar mai văd aici, nu știu, și foarte multă încredere, da, pe care tu o ai privind acest nou început. Hai să vedem asul de bâte, despre ce vorbește. Avem 10 de bâte, 6 de bâte și justiția. O conexiune cu zodia balanță. Aici este o decizie luată în legătură cu o solicitare foarte mare, în legătură cu o presiune foarte mare care este pusă asupra ta. E vorba de o hotărâre care fie ține de acte, fie ține de un proiect, fie ține de noi reguli, da? Un nou mod de a pune problema, un nou mod de a acționa, dar văd aici o victorie foarte mare. Unii e posibil să aveți niște idei sau să vă implicați în ceva, că într-un proiect, că vreți să faceți ceva pe cont propriu, că e ceva legat și de zona aceasta a muncii sau a unei pasiuni, dar e ceva foarte greu de dus. Hai să vedem 4 de monede. Și avem așa, soarele și regele de bâte. O conexiune cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. De asemenea, putem să discutăm și despre o bucurie foarte mare pe care o puteți avea. Este o bucurie care ține de un șef, este o bucurie care ține de o persoană suspusă. Poate pentru unii să fie vorba și despre o discuție pe care o puteți avea cu un personaj important. Și avem moartea și 7 de bâte, o legătură cu zodia Scorpion. Aici este vorba despre o transformare foarte puternică. De asemenea, discutăm și despre faptul că tu începi să iei atitudine, fie din punct de vedere profesional, fie niște legi, niște reguli noi care apar și care ție îți oferă mai multă încredere, care ție îți oferă mai multă putere. Dar e clar aici, uite, o schimbare, da? O schimbare extrem de benefică, dar care, uite, poate să vină la pachet și cu o durere în legătură cu ceva vechi care se strivește, ceva vechi care se dizolvă. Pentru că roata asta a destinului vorbește despre schimbări mari, iar 4 ăsta de monede și cu 3 de spade îmi spun despre faptul că aici este și o reticiență la schimbare. Adică cineva nu-și dorește schimbarea, cineva nu-și dorește să acționeze. Surpriza în această situație avem așa, marele preot și 8 de monede, ok, o legătură cu zodia Taur. Surpriza, dragilor, în această situație are legătură, bineînțeles, cu un personaj suspus. E vorba de cineva pe care tu îl apreciezi foarte mult. Poate pentru unii să fie vorba și despre un succes, așa cum am spus, poate un examen practic, poate o probă, da, de la locul de muncă. Pentru alții, în schimb, poate surpriza are legătură și cu niște cursuri pe care fie vrei să participi la ele, fie vrei să le ții, dar mai văd aici o surpriză plăcută de la o persoană pe care tu o respecti foarte mult. Este cineva de la care ai de învățat
e cineva ca un profesor, ca un mentor, dar ce văd eu, surpriza aici are legătură cu un răspuns extrem de pozitiv. Hai să vedem Marele Preot. Pajul de monede, cavalerul de spade. Surpriza. O persoană care este foarte determinată, nu știu, să învețe, să studieze, poate e vorba de o persoană care este foarte hotărâtă și vine către tine să-ți ceară o părere în legătură cu ceva anume. Avem așa, 8 de bâte, asul de spade. Uite, o victorie foarte rapidă, o veste pozitivă. E ca și cum aici reușești să urci din punct de vedere profesional. Și avem așa, lumea și ermitul, o legătură cu zodia Fecioară, dar din nou se repetă lumea. Da? E clar că aici schimbarea a venit din planul personal. Pentru unii poate să fie și o veste bună pe care o primiți, fie din zona străinătății, fie este o veste bună legată de o călătorie mai îndepărtată, fie este o veste bună legată de o decizie oficială. Poate să fie, uite, și o susținere foarte mare pe care o ai de la cineva anume. Spânzuratul 7 de spade, o legătură cu zodia Pești. Posibil aici să fie vorba despre o altă perspectivă asupra lumii, o altă idee asupra lumii, un alt mod de a aborda o situație. Șapte de cupe, 3 de spade. Poate aici surpriza are legătură și cu faptul că poate reușești să îți dizolvi anumite iluzii sau tu reușești să dizolvi anumite iluzii cuiva. Dar uite, e și cineva care e gata să dea la spate o trădare sau cineva care este gata să dea la spate o situație încurcată. Totuși vreau să clarificăm și cu acest tarot care e surpriza pentru următoarele 24 de ore. Surpriza e o veste de pace, e o veste bună. Surpriza are legătură cu o decizie care se ia undeva și de asemenea surpriza poate avea legătură aici și cu un sfârșit brusc. Da? E un sfârșit brusc. Și avem un bărbat și o femeie. Deci pentru unii poate surpriza să aibă legătură cu dragostea sau surpriza să aibă legătură cu un parteneriat, cu un coleg de la muncă sau o colegă, un eventual colaborator sau colaboratoare. Constanță și văduva. Nu știu, poate să fie aici și ceva legat de o femeie mai matură sau poate pentru unii să fie și ceva legat de o firmă. Dar din nou avem, uite, surpriza asta care ține de un sfârșit brusc. Hai să vedem acum ce zice acest oracol, care e surpriza. Surpriza, din nou, niște vești care vin, vești care țin, uite, de o hotărâre mare, vești care țin de familia ta, de rădăcinile tale, vești care, știu eu, te pot ajuta să te înrădăcinezi mult mai mult într-o relație, într-o situație. Uite, e o hotărâre care pur și simplu e de destin. Deci aici e o decizie de destin, nu mai sunt lucruri care țin de tine și eu simt că e vorba de o oportunitate foarte mare din punct de vedere profesional.
Că avem, uite, avem bărbatul și biciul. Posibil aici ca un bărbat să se opună. Da? Sau un bărbat, știu eu, să fie cel care te consideră ca fiind un potențial inamic sau inamică. Că avem și un sfârșit, asta e clar. Sfârșitul și ursul. O persoană puternică poate să fie. Și are legătură, repet, cu un drum, cu o călătorie. Hai să vedem și frunzele de ceai. Ce părere au în legătură cu această situație? Avem naștere sau concepție a unui copil sau a unei afaceri, da? A unui proiect. Apoi avem curcubeul. Cea mai dificilă parte din situația aceasta s-a sfârșit. Iar următorul mesaj, avem câinele, avem o plăcere cu un prieten. Acum, poate, nu știu, ieși undeva cu un prieten, da? Serviți ceva bun împreună, vă faceți o plăcere împreună. Dar poate să fie și un nou prieten pe care ți-l faci, iar ultimul mesaj este o caleașcă, o călătorie fizică sau mentală. Deci aici este vorba clar despre o surpriză extrem de plăcută pentru cei mai mulți dintre voi. Uite, avem luna, deci niște schimbări în viața ta, în privința cărora tu este nevoie să te deschizi. Asta e foarte important. Bun, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.